Bună, prieteni! Am o prietenă nouă pe care o cheamă Irina. Hai, Irina! Ea este Irina și suntem cele mai bune prietene. Și eu am canalul de YouTube. Nu știu de cum mi l-am făcut, așa singură. Am 5 abonați. Prietena mea Adriana, nu asta. Asta o cheamă Irina. Am o prietenă Adriana care are canalul de YouTube în spaniolă, Lucky Nueva Buena. Și ea are 59 de abonați. Și noi vrem să facem astăzi un videoclip. Nu știu ce videoclip vrem. Unde e fata? Nu știu. Lasă-l în pace. Vorbește Irina în cameră până vin eu. Exact. Yes, excuse me. Uitați ce râși drăguț. Uitați-l ce drăguț. Cu Teddy. Ele amândouă. Noi nu suntem sore. Astăzi o să dorm la ea. Poate mă lasă mami să iau tableta cu mine. Exact. Facem petrecere la 12 noapte. Da, asta vrem să facem. Exact. Și Irina o să... Așa. Și Irina... Nu, că mama ta e... Păi mama ta era zis să dormim în altă cameră. Noi dormim, o să dormim la Irina acasă, după va dormi ea la mine. Eu chiar îmi doream să dorm la ea. Deci, pa, prieteni! Bye!